Astăzi o să vă arăt lucrurile mele pentru păpuși. Să încep! Și să vă spun că lucrurile mele pentru păpuși sunt făcute și chiar manual. O să începem cu prima dată cu un birou. Este făcut manual. Un birou pe care, aici șaseltărașul se deschide și întrânsul avem o poșetuță, prea micuță, poșetuță, și avem un pieptănaș. Știu că este foarte micuț, dar da. Deci așa, și tot manual am primit o prințesă, este Princess Gillian. Și am primit-o de la Disney Channel, de la păpuși, și îmi place atât de tare, este foarte frumoasă. Acum să mai trecem, tot făcut manual, animăluțul Pet Shop. Este ursulețul de la Panda, am uitat cum îl cheamă, dar nu mai știu din ce colecție era și cum îl cheamă. Așa. Tot manual avem făcut un cățeluș, tot de la magazinul animăluțelor, făcut manual, și cheamă Zoe, este foarte îndrăgită cu moda. Tot manual mai am făcut acest scaun de la birou și este foarte frumos. Are 4 picioare. Așa. Și tot manual mai avem făcut manual și acest soare se lipește în dormitorul păpușilor și este foarte, foarte drăguț. Și tot manual mai avem un Moș Crăciun.